Cam așa arată campingul nostru la ora 7 dimineața. Noi suntem în plin proces de adunat lucrurile din cort. 6:20, haideți. Am prins aici un ștau din ăsta și există o rută ocolitoare, că stăm deja de vreo 10 minute bune și mai bine ne întoarcem. Carpuride ne zice 228 de kilometri, 4 ore și 2 minute de mers efectiv. Hai să mergem că ne vânează ploaia. Am intrat și în Germania un pic. O să mergem câțiva kilometri chiar prin sudul Germaniei și după aia revenim înapoi în Austria. Na bun, nu mai stăm la cort, stăm la căsuță. Uite, au zis domnul că are în spate o căsuță liberă, zice nu stă nimeni în ea. Zice nu vreți mai bine la căbănuță, dar nu vrem noi. Deja picură, deja vine ploaia, deci Haideți să vedeți cum se vede, cum vine din coace. ne-am sincronizat la fix. Sonnenschein. Ora 6 și un sfert și ne-am trezit că vă spuneam în episodul anterior că îndubițarii motocicliști, care de data asta sunt numai motoriști, au de băgat astăzi vreo 240 de kilometri, nu sunt mulți. Ca să fugă de ploaie. Unde mergem? Sonderstorm, la Alpen Camping Mark, lângă Innsbruck. Bun, dă-i un pic mai încet la ăsta, ventilatorul. Așa să nu mai suflete de tare să ne auzim. Avem încălzitorul cu noi. Dar nu pe motorină, pe curent. Pe curentul campingului, pe care, apropo, l-am primit gratuit ieri pentru că doamna ne-a văzut cu motociclete, am spus vrem curent, am spus de 3 ore, zic da, mergeți și vă înfigeți acolo îi mulțumim chiar. la curent și probabil o fi zis că nu avem laptop, un alt al noi, oricum folosim 1,5 kW pe noapte, deci... Așa am puțin și la Need Fast Camping, tot așa, că nu are, nu... Da, noi suntem în plin proces de adunat lucrurile din cort. 6:20, haideți. Așa arată hotelul nostru de 5 stele. Exact, motelul e acasă. Și sperăm în maxim 30-40 de minute să plecăm de aici ca să ajungem undeva la ora 12, aproape de Innsbruck. Dar stați că să vedeți că vine ploaia. Vine, o să vă povestim pe drum și vă arătăm că e din sus, dinspre nord vine. Eu acum am aici șvațul, unde merem. Da, oricum nu cred că se vede mare lucru acum, dar nu credeți pe cuvânt că vine de sus din Polonia. Asta vine, nu știu ce. Asta ne strică. Ne strică planurile. Da. Bun, hai că deja trece timpul. Da, hai. Cam așa arată campingul nostru la ora 7 dimineața. Aici la domnul îi merge sirocou sau de tob acum suflă. Eu acum am descoperit motorul, am fost la baie și în momentul în care am descoperit ce am văzut aici, 7 grade afară, minima pe internet arăta 9, dar noi acum suntem pe o vale și probabil că de aia e mai frig aici. No, gata suntem de plecare. Părăsim campingul Grundlsee Camping, dacă am pronunțat bine. Într-o zonă superbă aici pe Grundlsee. Eu tot Grundlsee zic că e S-E-E, dar se pronunță Zi. Superb lacul. Hai să vedem dacă putem face o poză cu lacul înainte de plecare. Uite ce frumos e. Wow, ce superb e atmosfera de dimineață. Carpuride ne zice 228 de kilometri, 4 ore și 2 minute de mers efectiv. Deci o fi probabil vreo 5 ore de mers efectiv, ora 7:20. Hai să vedem cum ajungem. Căldura în mânere am dat drumul, căldura în șaua am dat drumul. Lanțul am uns ieri pentru prima oară după 800 de kilometri, că am pus kitul de lanț nou, pinioane, tot când am plecat de acasă. Și avem aproape 10 grade momentan afară, dar e plăcut. E atmosferă faină. Acum facem 10 km înapoi, ieșim de pe valea aceasta. Facem dreapta.
trecem prin Salzburg. Acolo cred că o fi și prima oprire pe ziua de astăzi să luăm micul dejun. Uite, acum ieșim din Gründelsee Grossel. Nu e aglomerat la ora asta. 15 mai 2025. Ce liniștită e apa, nu bate gram de vânt. Domnul deja tunde iarba de dimineață. Uite, așa arată un sătuleț din Austria. Uite cum urcă străduța aia acolo. Uite cum arată Leobila în sătulețele micuțe. Uite, așa arată un bar. Avem și un mic semafor aici, pentru că e îngust. Când vă tot spune Iasmina că îi place Austria, ia, uitați-vă și voi. Cred că îi ce să îți placă. Uite aici clădire. Uite, Bipa. Asta e un fel de DM. Aha. Hai, dar ce frumos îi! Acolo era o patiserie. Și uite, ora 7:30 și deja e activitate pe aici. Uite, cățelul își plimbă doamna deja. Un mini supermarket. Unimarkt. Ce superb! Și uite, cu ocazia asta v-am arătat și un sătuleț mic, cochet, turistic din Austria. Am început bine dimineața. Ce urcare e aici! Și gata. În 100 de metri virăm la dreapta, am ieșit de pe vale. Mergem încolo spre Salzburg, Bad Ischgl. Am intrat într-un nor mic de ploaie. Deocamdată nimica grav. Doar așa cât se ridice praful de pe asfalt. Dar ce dintr-o dată a venit. Efectiv am văzut un strop, 2 și l-am dat. A început ploaia. Hai că avansăm. Mai avem 173 de kilometri și 3 ore și 12 minute efective de mers. Și nu mai avem foarte mult nici până la Salzburg. E destul de frig acum dimineața, tot cu 9 grade am venit 10. Abia acum de vreo 2-3 km am văzut că s-au făcut 11. Și gata, a trecut ploaia, atât a fost. Cam un kilometru jumate ne-am dus prin ploaie. Am prins aici un ștau din ăsta și există o rută ocolitoare, că stăm deja de vreo 10 minute bune și mai bine ne întoarcem și încercăm să ocolim. Mai este un drum aici pe lângă lac. Hai, ce frumos se vede în jos. Wow! Aici la sensul ăsta acum o luăm pe lângă lac. Nu pare mult mai lung, dar nu știm cât se mai stă acolo, că nu vineau mașini nici dintr-o parte, nici din alta. Ceva e blocat, ori se lucrează, ori e accident, ori n-am idee. Dar noi trebuie să fim în mișcare. Hai să vedem, de la 167 de kilometri să vedem imediat dacă îmi calculează prin față. Deocamdată tot vrea să mă întoarcă numai. Bun, 171. Deci e cu 4-5 km mai mult pe aici. 5 minute de mers. Dar măcar
suntem în mișcare. De fapt, sunt un pic mai mult de aia 5 km, că el acolo încă tot au vrut să ne întoarcă. Uite, ne-au băgat pe un drum unde peste 16 tone e interzis. Asta înseamnă că e un drum foarte mic care ne va trece, habar n-avem unde, tot spre Salzburg. Deci în total cred că ocolim vreo 15 km, cam așa, aproape 20. Suntem deja la periferia lui Salzburg. Mai avem foarte puțin până efectiv în oraș. Așa am văzut că ne trece efectiv prin Salzburg, prin orașul Salzburg. Și trebuie să găsim ceva de mâncare și de băut, ceva cald. Deja e ora 9. Avem o oră jumate de când am plecat. Și am făcut 100 de kilometri. Și până la Alpen Camping Mark mai avem 140. Uite, acum scrie mare Salzburg aici. Asta cred că deja îi efectiv orașul. Am oprit aici la Denis Biomarkt. Aveam vis-a-vis și Sparu. Dar am zis să testăm aici, că pare mai a patiserie așa și cred că este și cu cafea și cu cappuccino sau ciocolată caldă. Hai să mergem că ne vânează ploaia. Asta e micul dejun. Salam cu pită. Da, eu m-am luat ceva aici. Am crezut că e cu brânză și cu curry și mie nu-mi place. Asta e. Gata, mâncați. S-a mai și încălzit afară, nu e mai așa frig. Avem 17-18 grade. Și acum mai urmează numai să traversăm tot Salzburgul. Imediat aici trebuie să trecem și o apă. E foarte frumos. Vremea chiar e bună acum. N-ai zice că pe după masă vine o ploaie de speriat. Trebuie să ajungem la timp, să reușim să ne facem cortul, să ne instalăm și să apucăm să mergem să facem niște cumpărături acolo în zonă. Na, fraților, uitați-vă aici infrastructură la trolebus. Oare să văd câte linii traversează pe aici din asta de tensiune și de ancorare și de tot felul. Nebunie curată. Hai că am prins și verde. Durează un pic până traversăm Salzburgul, că e mare. Am intrat și în Germania un pic. O să mergem câțiva kilometri chiar prin sudul Germaniei și după aia revenim înapoi în Austria. Nu e nicio schimbare. Tot așa, tot în germană este scris totul. Același drumuri, același trafic, același lucru. Are idee că așa ne bagă traseul, așa ne duce drumul. Atâta e fain în Germania, că dacă ești fan autostradă și vrei să urci pe autostradă, e liber, nu plătești nimic. Dacă nu mă înșel, cred că e singura țară din Europa care nu percepe taxe de autostradă, nici la mașină, nici la motor. Nu cred că mai este alta. Și deja am ajuns într-o zonă chiar faină de tot. Se văd munții ăștia impunători. În spatele lor, unde acum nu vedeți, dar noi am văzut înainte, îs niște munți și mai mari cu vârfuri înzăpezite. Încolo ne îndreptăm și noi. Vreo 20 de kilometri am mers și prin Germania. Și într-un kilometru ne apropiem din nou de graniță, ca să trecem înapoi în Austria. Uite că trecem ceva tunel, pare să, cu o lungime de 500 de metri. Și la ieșire din tunel e din nou Austria. Uitați la Carpura, ce fain să închide ecranul în tunel. Era fain să fi avut funcția asta și modelul anterior cu care am fost noi plecați în Norvegia. Acolo erau zile când făceam pe zi cam 20, 30, 40 de kilometri strict prin tuneluri.
Și la ăla nu puteai să ajustezi automat, numai dacă făceai tu manual de fiecare dată și na, nu e chiar așa practic. Dar ăsta se ajustează automat, e foarte fain. Și gata. Republic Österreich. Uitați, munții de care vă spuneam acum ceva timp, ăștia se vedeau din îndepărtare. Uite ce aproape suntem deja de ei. Mai trecem un munte prin tunel și după aia deja suntem foarte aproape de Alpen Camping Mark din localitatea Weir, W-E-R. Avem 25 de kilometri până acolo. Acum se uită Iasmina pe hartă și vede că norii s-au mai spart un pic. Că de la ora 1:30-2 arătau ploi și au mai scăzut șansele și milimetrii. Deci probabil că o să avem o dupămasă destul de faină. Să avem timp să ne facem cortul, să mergem la cumpărături. Aia e bine. Deja mergem de-a lungul Inului. Așa se numește apa asta cu culoarea asta faină, așa turcoaz, INN. Uite și trenul acolo. Și după 250 de kilometri pe ziua de astăzi, am făcut o mică deviere acolo, unde se lucra la drum sau a fost accident, nu știu, că nu am aflat. Ajungem la destinație, la Alpen Camping Mark. Deja e înorat bine. Am primit și câțiva stropi de ploaie mai înainte. Dar asta e peisajul. A? Și aici, înainte de bisericuță, facem și noi stânga. La căluți și la văcuțe. Picură deja. Să vedem cât timp pierdem acum cu check-in-ul. Uai, deci picură. A început ploaia. Na bun, nu mai stăm la cort, stăm la căsuță. Uite, au zis domnul că are în spate o căsuță liberă, zice nu stă nimeni în ea. Zice, nu vreți mai bine la căbănuță, dar nu vrem noi. Avem peisaj, avem tot. No, super. Dar probabil nu are rezervat nimic, știi? Na, ăsta dacă nu stăm la cort, ci stăm la căsuță. A zis domnul, cine a participat la concurs? Zic, Iasmina a venit, a dat noroc, ea zice, hai, felicitări, zice, uite, primiți un bonus din partea mea. Bine, e simpluț, uite, hai să facem un tur repede. Nu, bă, nu contează. E simpluț, de-aia probabil nu vine nimeni, știi, așa, hop-top, dar bă, decât să stau la cort, Păi nu te bun, supăra. acum, Uite, dar avem calorifer de căldură. Nu-i sezonul, na. Uite-te ce fain e. Avem totuși pat, dormim în pat, avem geam, plouă, nu plouă. Nu, ne-a întrebat cât stăm, că noi în mod normal avem 7 nopți, am zis 5-6. Uite-te, și e fain că avem bucătărie, putem să ne gătim. Uite-te. Cred că aici avem lucruri înăuntru, nu cred că e gol. Aici e gol. Și aici e gol, crezut că avem ceva, uite, farfurii, pahare, Da. frigider, putem să ne luăm lapte să-l ținem. Eu, Asta e prins. Eu- 2-3 tacâmuri și gol. eu sincer nu cred că vine nimeni, că altfel dacă venea nu-ți dădea aici. Și uite-te ce living. Vai, ce Da. fain poți să editezi aici. Avem priveliște, uite ce fain e ușa asta, zice, de ieșit spre camping, o să o puteți folosi asta. Uite ce fain e. Ce mă bucur. Na, așa da, vezi? Niciodată n-am câștigat nimic când am participat așa la chestii și uite, am câștigat exact unde mi-am dorit eu. Aici. Chiar e frumos. Chiar e frumos. Și uite-te, dacă ne certăm la noapte și nu vrei să dormim în patul dublu, putem aici fiecare. Încă poate așa și facem, să fim fiecare separat aici. Uite ce fain e. Dormim în bucătărie, cum Și ar veni. apropo, chiar când am intrat în camping, am văzut pe cupla ăla de bătrâni din Netherland
care ne-am întâlnit acum 2 ani. Deci- Și acum sunt acolo. De fiecare dată când Da. am fost noi, ei erau aici. Da, pentru că au spus că în fiecare primăvară vin. E ceva de genul, că și noi, că da, deja... Hai să ne despachetăm și trebuie să mergem să Da, completăm da. formularul ăla de check-in. Ah, foarte frumos. Deci, dacă aveți drum în zona Tirol, Alpen Camping Mark vă așteaptă. E foarte În extra fain. sezon de obicei cam 32 de euro și în plin sezon cam 42 de euro, inclus tot, cu dușuri, cu curent, cu tot. Și dacă veniți cu copii, e foarte fain, că sunt o grămadă de activități, cu biciclete, piscină, tot ce vrei pe aici. Chiar închiriam aici, motor. dacă vă uitați, aici se poate ieși pe ușița asta mică și îți trasee pe jos. Aici se plimbă și cu calul și cu biciclete electrice, cu tot felul de chestii din astea motorizate electric. Superb! Hai la despachetat. Cu căluțul avem până acum 1000 de kilometri până aici. Am fost la cumpărături cu motorul. Am revenit, ne-am încălzit o cană de lapte cu cacao din aia și cu cereale. Și o cafea de la Autin, cu aparatul de la Autin. Și eu am reușit să beau jumate. Deja picură, deja vine ploaia. Deci Haideți să vedeți cum se vede, cum vine din coace. ne-am sincronizat la fix. Uitați cum vine. Ai, nu se mai vede nimic încolo de... Da, deci încolo se vedeau lucruri, acum e ceață. Ora 3 după masa, am dat drumul la călduric, așa pe minim, numai un pic. Da. Și ne punem să ne odihnim. Mhm. Am ciugulit un pic ceva și ne auzim. Vedem, următorul episod o să fie cu activitățile de aici din zonă. O să vreau să mai lucru, să mai editez. Așteptăm ploaia de diseară, când văd că nu a mai venit. O trecut o oră de când v-am arătat afară că vine ploaia și nu a mai venit, ne-a ocolit. Vrem să încheiem ziua 3 aici, până acum 1000 de kilometri făcuți. E fain, e fain. Ne relaxăm un pic și noi. Și cam asta a fost. Merităm un pic de relax. Un like, comment, subscribe, buy me a coffee, cumpărați-mi o cafea. Ne vedem, dragilor! Ciao! Ciao, ciao!